Mă bucur să fiu din nou pe scena RBC. Felicitări, Vlad, că ai reușit să aduni această comunitate frumoasă și felicitări vouă că vă răpiți o seară care putea să stați în canapea și să ne aduceți și pe noi să nu stăm pe canapea. Observ că nu știu dacă sunt doi care au fost anul trecut, când am fost eu. Eu am schimbat prezentarea ca să nu fie chiar la fel. Da, poate cei care o să vadă pe YouTube o să vadă ceva nou. De obicei încep cu istoria de la Adam și Eva, dar acum o să încep cu ce am făcut anul trecut și unde suntem. Asta este fabrica nouă, care a fost așa ca o perla coroanei după, nu știu, cred că 10 ani de muncă și ce a fost înainte. Ne-am dorit o fabrică nouă care să poată fi vizitată oricând de oricine. Puteți veni de pe stradă, bateți la ușă, vă deschidem și vă arătăm transparent tot ce facem. Asta e, cred că, o premieră în România. Puteți vedea procesul, exact cum se întâmplă, cum lucrează muncitorii, dacă poartă capeline și alte elemente de protecție. Am încheiat anul trecut cu o cifră de afaceri de 11 milioane, asta ca să știți cu cine stați de vorbă, dar un profit de peste 10%, dar nu a fost tot timpul așa. Acum 16-17 ani am pornit așa de la o idee. Ce ar fi să facem și noi o brânză la noi acasă la Tecuci. Și am cumpărat terenul ăsta din spatele meu. Era o clădire dezafectată, un fost atelier de reparat tractoare și așa. Și am zis că putem face și noi acolo o brânză, nu tractoare. Brânza asta pe care am gustat-o eu de la un prieten din Spania era din lapte de capră, maturată 6 luni, învelită în mucegai negru, e sub etichetă acolo, albă imaculat la interior, pentru că așa se face laptele de capră, și avea și o medalie de aur la un concurs internațional. Ce era cea mai bună brânză din lume. Și am luat terenul ăsta ca să fac cea mai bună brânză din lume la Tecuci. Ceva simplu. Și știi care a fost, că ok, un nebun se mai găsește. Dar cea mai tare treabă care am făcut-o a fost să conving pe doamna de aici din stânga mea să adereze la nebunie. Și așa arăta fabrica inițială. După 5 ani de drumuri, am făcut 100.000 de kilometri între Tecuci, Galați, București, Constanța, ca să schimbăm planul de afaceri pe care îl depusesem inițial la fonduri, care nu avea nicio legătură cu realitatea, că noi habar n-aveam să facem o fabrică de brânză. Dar, mă rog, am învățat între timp. Așa am mai făcut încă una și mai vrem să mai facem una. Mă rog, foarte greu am făcut-o. Am pus toate casele, adică nu aveam multe, aveam noi un apartament, părinții noștri o casă în Tecuci și adică părinții mei și părinții Alinei o casă la țară lângă Tecuci. Și pentru că banca nu ne dădea banii să facem fabrica asta, am pus și casele ca să avem credibilitate, garanții, tot ce trebuie. Frumos, nu? Și așa arăta fabrica inițială, cu echipamente noi de la Cluj, nu știam să le operăm. Am învățat și asta. Mama a făcut brânză, soacră mea a făcut iaurt. Așa arătau produsele inițiale. Chiar au ieșit, nu? Nu prea, adică le avem și acum în spate aici, în mare parte după aceleași rețete. Doar că, mă rog, fabrica aia nici prea mare, nici prea mică, dar totuși cu toți banii pe care nu-i aveam și la care trebuia să plătim rate și dobândă, trebuia susținută cumva. Și am luat o vitrină efectiv în spate, adică am usuit-o în dubă cu marfa lângă ea și ne-am dus pe la târguri, prin București, Brașov, Iași, Galați, peste tot.
și vindeam brânza aceea minunată după rețeta din Spania. Între timp făcusem și niște rețete noi, ne adaptasem noi pentru că lapte de capră era mai puțin, am zis să facem și de vacă. Și m-a întrebat cineva înainte de ce nu fac un magazin. Pentru că l-am făcut deja în 2012 și după 2 luni în care am băgat 10.000 de euro l-am închis, că nu aveam nici brand, nici vad comercial, nici nimic. Mă rog, avem experiența, acum poate că îmi face diferit, dar tot în aceeași idee. Chiar și aici luasem un spațiu dublu decât se vede, tocmai pentru a face evenimente, să vorbim cu oamenii, să le povestim de ce sunt brânzele noastre mai cu moț. Și ăsta este intenționat negru pentru că a urmat perioada cea mai neagră, în care, pentru că, ok, am închis magazinul când ne-am dat seama că nu merge, o să pierdem mai mult decât ne imaginăm și s-a mai întâmplat un fenomen. Deci era luna octombrie deja, 2012, aveam fabrica de 3 luni, 3 luni minunate în care vindeam foarte bine la târg, dar aveam lapte, aveam tot ce trebuie. În octombrie am rămas fără niciun litru de lapte de capră. Zero. Niciun strop. Pentru că aceste căprițe au prost obicei să nu mai dea lapte iarna. Dar noi nu știam că... cine să-ți spună? Am aflat pe calea cea grea. Și mă rog, așa pe scurt, ca să trec slide-ul ăsta, în 6 luni am intrat în insolvență. Timp în care, mă rog, am început să curgă executările de la bancă. Era imediat după, sau chiar în timpul crizei financiare și am avut noroc că nu prea cumpăra nimeni nimic. Așa că ne-a dat răgazul ăsta. Adică noi am cerut insolvența, că ne-am dat seama, a fost cea mai grea decizie din viața noastră, cu siguranță, dar ne-am dat seama că nu avem altă soluție. Și asta e, adică instituția insolvenței este bună dacă te folosești corect de ea. Adică nu ca să tragi țepe, ci ca să te protejeze de ceva și să poți merge mai departe. Ei, și asta am făcut. Salvarea a venit de la un om, de la Oșan, care, mă rog, ne-am dus și am spus povestea, cum vă spune și vouă fix așa, ăștia suntem, asta e brânza, asta e iaurtul, ia-le și fă ce vrei cu ele, dacă nu ne dai șansa asta, închidem tot. Și ne-a dat șansa, ne-a listat, asta era pe 15 august 2013 am făcut prima livrare la Oșan, pe care noi doi am etichetat-o, am baxat-o, am paletat-o, am făcut avize, facturi, când oamenii noștri care lucraseră toată ziua, nicio șansă n-avem să facem comenzile astea. Uite că am avut, că era cel mai bun lucru care ni se putea întâmpla, să mergem mai departe. Și, ok, tot la fel, au început să se dubleze vânzările de la săptămână la alta și a venit și luna octombrie când am rămas iar fără lapte. N-am învățat nimic. Dar, mă rog, baierul de la Oșan a văzut că a făcut o treabă deșteaptă, că ne-a dat o șansă, adică nu se aștepta nici ea. Faceți voi, treceți toate rețetele alea pe lapte de vacă, că faceți sana, chefir, că astea se vând aici. Lasă, capra e bună, dar vaca e bază. Și am făcut switch-ul ăsta și acum, nu știu, cam 70%, 80% din ce vindem e din lapte de vacă. Pentru că, capra este o nișă, e cel mai aproape de laptele matern, bla bla, dar nu pentru toată lumea. Da, pentru că în raft nu e suficient să pui o brânză așa, fără nimic, trebuie să le ambalăm cumva. Și am scos, ok, aveam borcanul, ideea de borcan de sticlă pentru iaurt, tot din Spania, văzusem acolo, s-a părut că e diferit, că păstrează altfel gustul și prospețimea, să zicem, dar ni s-a părut cea mai
potrivită alegere pentru un aliment. Auzisem treaba asta cu plasticul, că se poate face transferul. Între timp am aflat și mai multe. Chiar se face. Adică nu ne-a spus cineva sau n-am făcut o cercetare, bă, care ar fi cel mai tare ambalaj ca să... Nu, pur și simplu ăsta a fost. Ne-am inspirat de acolo, știam că nu prea existau pe piață, adică produse românești ambalate în sticlă nu erau, dar pot să zic că a fost o strategie, așa s-a nimerit. Dar a funcționat. Etichetele le-am făcut eu cu fratele meu într-o noapte, că trebuia să le diferențiem, adică a fost muncă foarte grea, dar și acum lucrăm împreună, deși am nevoie de ajutor ca să nu ne luăm la bătaie. A urmat, bineînțeles, după ce îți dă cineva un deget, tu iei toată mâna și au venit rând pe rând toți ceilalți retaileri, pentru că am venit cu un produs nou, diferențiat, pe care clienții l-au validat și l-au cumpărat din ce în ce mai mult. La momentul 2020 am simțit noi nevoia să facem așa o împrospătare a etichetelor și am făcut un rebranding ca la carte cu cercetare de piață, am contractat un designer, un manager de proiect. Pentru asta am luat fonduri de la BERT, că nu aveam noi fonduri, dar, mă rog, ne-am dat seama că de asta avem nevoie și am făcut toate eforturile. Apoi, în 2022, am lansat și ambalajele noi, tot în urma procesului de design și rebranding. Și doar din mișcarea asta ne-au crescut vânzările cu 20%. Dar de ce? Pentru că, ok, pentru noi a contat foarte mult produsul. În 10 ani de zile ne-am concentrat doar pe el, să arătăm, am vorbit cu clienții direct, le-am povestit ce e acolo, dar prima dată la raft vezi ambalajul. Și ăsta te face să cumperi. Dacă nu e ce trebuie în interior, probabil că nu mai cumperi. Dar pentru noi a fost important să arătăm prin designul sticlei, să subliniem diferențiatorul, care principalul este că nu omogenizăm laptele. De-aia face acel dop de smântână la suprafață, care se ridică după 2-3 zile. Inclusiv smântâna face un dop de smântână, dacă vine să credeți. Adică sunt, molecule mai dense, altfel mai mari și se ridică la suprafață. Deși smântâna e aceeași, dar nu e chiar la fel mereu și peste tot. Și sticlele noi, prin gura mai largă, adică gâtul sticlei, permite să se difuzeze stratul acesta de smântână pe o suprafață mai mare. Și astfel poți să-l amesteci mai ușor. Adică problema înainte de asta, că aveam sticle cu gâtul mai îngust și nu putea nimeni să le facă nimic, să le bea. Și am primit reclamații. Ce fac eu cu ăsta? Cum îl beau? Și de aici a venit designul care este și funcțional și frumos și mai departe știți voi. Da, și unic, pentru că e personalizat. Asta este o mare provocare, pentru că producția se face doar pentru noi. De curând am început să o facem la Chișinău. Dar asta înseamnă că trebuie să avem un stoc foarte mare pe care trebuie să-l plătim, că nu poate să ne-l țină fabrica 2 ani de zile în unele cazuri. Și da, acum suntem în peste 2000 de magazine în România și în 7 țări din Europa și în Moldova, bineînțeles, unde merge foarte bine, adică avem clienți super buni. Și următorul pas este să cucerim lumea. Da, bine, asta care e pasiunea de cifre, v-am zis mai devreme. Am crescut primii 10 ani cu 25% în medie și următorii 10 vrem să creștem cu 50% în medie. Nu? Așa.
Dar, mă rog, nu prea, nu pentru cifre am făcut noi toată nebunia asta. Acum suntem în discuții cu 6 investitori și toți vor să cumpere tot. Și am zis, bă, nu. Ce să fac eu cu 10 milioane? Să fac eu brânza mea. Până... și înainte să vindem, vrem să cumpărăm. Deci când ați auzit că am cumpărat ceva, o fabrică pe undeva, atunci urmează și vânzarea. Deci nu s-ar putea să se strice ceva. Avem o echipă de 80 de oameni. Hai și o las și pe Alina să vorbească, dar uitați-vă la ceas. Da, bună seara. Daniel a terminat prezentarea și o să fac eu niște, da, e sigur că am ce să vă povestesc. Da, o să vă povestesc despre ceea ce eu iubesc foarte mult și anume partea de producție și o să fac așa niște mențiuni la ce am spus. În tot timpul ăsta am făcut și 3 copii, pentru că spun eu așa de bine antreprenorului, cu același bărbat, da. Da, e de menționat, da? Fata noastră cea mare, care duminică a împlinit 18 ani, este Bianca, cea cu care am construit prima fabrică, mulțumim, cea cu care am semnat majoritatea contractelor. După aceea, într-o perioadă foarte grea, acolo, înainte de 2013, l-am făcut pe minunatul de Darius, care e băiatul singurul, că sunt 2 fete și un băiat, doar așa a acceptat chestia că mai vine încă una după el, că rămâne el singurul băiat și o să fie el miezul în continuare. Și după aceea ne-am gândit că chiar putem să cucerim lumea și am făcut-o pe șefa casei, cum spune Darius, de ce ați mai făcut-o și pe asta, ce n-aveam o șefă în casă și trebuia să o faceți voi pe asta. Și a venit Evelin, care, de fapt, fiecare copil a venit să ne mai dea câte un șut în fund, spun eu, și în business, dar și în viață, să fac așa o coagulare și mai bună între noi, pentru că, da, cred că una din cele 3 întrebări este cum îmbin viața de familie cu cea de business și asta e clasică și răspunsul tot clasic este al naibii de greu, dar mă rog, putem să și discutăm un pic pe asta. Da, și vă spuneam că fabrica acolo, printre oamenii pe care i-ați văzut, de fapt, Artesana este despre produs și despre oameni. Noi facem cu pasiune tot ceea ce facem. Avem niște valori foarte puternice ale brandului. Am fost contestați și suntem și astăzi contestați ca fiind niște oameni de business nu atât de buni, pentru că oamenii de business trebuie să se uite la cifre și atât. Vă spun că în Artesana se iau decizii și după feeling și după ce cred foarte mult în ceea ce simt și probabil asta nu o să dispară niciodată. Am reușit un lucru extraordinar, să aliniem atâția oameni la nebunia lui Daniel, adică a venit într-o zi acasă și a spus că a mâncat bucata asta de brânză minunată și noi trebuie să facem brânza asta în orașul nostru natal, Tecuci, și să ne întoarcem acolo. Și am zis, ok, ne-am căsătorit, te iubesc, dar până în momentul ăsta, adică mi-iau bocceluța și plec unde o vedea în lume. Cum spuneam, zero experiență în industrie, dar să știți, dragi antreprenori, că se poate. Este foarte important să-ți dorești. Astăzi știu să fac și iaurt și brânză și pot să mă laud că pot să stau de la egal de vorbă cu cei mai buni tehnologi pe care are țara asta și nu numai. Asta pentru că mi-a plăcut și în continuare Daniel mă contestă și avem tot felul de clinciuri, de meciuri din astea, de provocări în care îmi spune fabrica asta o să te, nu știu cum spune de fiecare dată, ea e cea care tot timpul mi-atârnă foarte greu de gât, e locul în care mă simt cel mai bine, în care mă încarc, îmi place să stau de vorbă cu oamenii.
în care vis-a-vis de business ușa noastră este tot timpul deschisă. Oamenii știu că aparțin unei familii și unei comunități și că noi suntem tot timpul acolo. O să vă spun, da, imediat și diferențiatorii, dar pentru că sunteți mulți antreprenori aici și pentru că, mă rog, apetitul pentru noi, cel puțin în ultimii 2 ani, a început să crească foarte mult de povestea autentică și toată lumea întreabă care e secretul. Este ceva foarte simplu pe care eu îl numesc bun simț, respect față de ceea ce faci și față de clienții tăi și așa cum am învățat în cei 7 ani de acasă de la părinții mei, trebuie tot timpul să poți să stai drept și să poți să privești pe oricine în ochi și să fii foarte atent. Am învățat să facem marketing, cred că am știut să facem marketing de la început pentru că suntem foarte conectați cu clienții noștri și de fiecare dată când primim mesajele lor, nu există mesaj care să vină către artesana și să nu primească răspuns, doar să fie o eroare sau nu știu ceva, dar nu se poate întâmpla. Răspunde Daniel, răspund și eu și ne asumăm de fiecare dată orice eventuală eroare poate să apară de la un capac care poate a fost desfăcut de un alt client în supermarket sau poate n-a fost pus de noi cum trebuie și a trecut de cele 3 departamente de calitate în fabrică, că o să vă povestesc ce înseamnă un produs de calitate. Și atunci ne asumăm franc lucrul ăsta și asta este o chestie extraordinară pentru că clienții noștri cu care mă mândresc, România are viitor, vă spun eu, Alina, și n-aș vrea să uitați asta, România are viitor. Atâta timp cât omului îi explici cinstit ce ai făcut, că nu e intenționat, că se pot întâmpla erori, acceptă și nu te schimbă și e lucru mare să ai clienți fideli. Și ca să mă întorc, că mă ceartă Daniel acum la diferențiatori, Artesana este singura firmă de lactate artizanale prezentă pe piața de retail. Suntem asemănători cu cei care lucrează laptele în ateliere mici, dar care nu sunt prezenți pe piața mare. Piața de retail este o provocare, acolo trebuie să ai o anumită educație, anumite cunoștințe, nu este o vânzare simplă, acolo trebuie să știi negociere, trebuie să fii foarte bun în ale vânzării și da, din păcate sunt puțini cei care reușesc să ajungă și să construiască un brand de lactate într-o piață în care este dominată și împărțită de multinaționale puternice. Noi am venit cu o alternativă la produsele industriale și facem produse artizanale. Produs artizanal înseamnă că laptele este 100% românesc. De când am deschis fabrica, furnizorii sunt din jurul Tecuciului, cele 2 fabrici sunt în Tecuci, județul Galați, acum la 2 ore de București cu autostrada. Ne minunăm și astăzi că o avem, dar e un pas important și ne bucurăm că s-au făcut demersuri în sensul ăsta. Noi lăsăm laptele așa cum vine el de la furnizorii noștri, fix așa cum spunem. Adică nu facem procesele industriale, o omogenizare, ce vă povestea Daniel, adică nu spargem globula de grăsime din lapte, nu ne interesează asta și nu aducem laptele la aceeași grăsime. De aceea pe etichetele produselor noastre veți găsi un minim de grăsime. Da? Dacă spune minim 3,5, asta înseamnă că poate să aibă 3,6, 3,7, niciodată nu poate să coboare sub cel 3,5, în funcție de fiecare lot de lapte în parte. Nu lucrăm cu lapte de colectură, adică lucrăm cu fermieri, cu ferme, contractăm ferme, fiecare fermă în parte, cu niște condiții foarte stricte pe care le impunem furnizorilor și aici a fost și e o poveste, eu aș putea să vă povestesc până mâine de dimineață și să nu mă opresc, dar am zis așa ca o paranteză că la un moment dat o să scriu o carte cu toate poveștile antreprenoriale și le spuneam colegilor mei că o să facem mai mulți bani decât din iaurt, că avem cu ce. Și vă spuneam că lăsăm laptele așa cum e, nu ne interesează procesele industriale. O să vă spun doar atât.
O să ne întâlnim într-un alt context în care o să vă punem pe masă, așa cum cred că trebuie să lucreze toată lumea, și cu un studiu științific, în care o să vă demonstrăm că lactatele, laptele, așa cum este el, fără procesele industriale, se digeră mult mai ușor și este mult mai bine acceptat de către organism. Și o să mă opresc aici, neavând la bază un studiu științific, pentru că nu vreau să fiu interpretată greșit, dar vă arunc provocarea la fiecare dintre voi să gustați și să observați și să fiți foarte atenți la semnalele pe care vi le dă organismul. Să știți că astea nu sunt povești. Dacă după o masă nu vă simțiți bine, trebuie să vă puneți semne de întrebare. Nu e întâmplător. Da? Folosim doar borcane și sticle de sticlă, da. Eu spun cu tărie aici că sticla este cel mai bun ambalaj pentru alimente și că nu se face transferul între ambalaj și produs. Și da, ar trebui să vă întrebați când mâncați din plastic dacă mâncați și ceva particule de microplastic. Știu că nu ne interesează acum că suntem tineri frumoși și la ce naiba să ne gândim noi la microplastic, nu are rost, dar trebuie să ne gândim și la asta, e important. Iar aici o să fac o paranteză pentru că spun de fiecare dată și aici nu pot să fiu contestată pentru că vorbesc despre copilul meu și despre experiența pe care am trăit-o. Darius, la 6 luni de zile, după ce am făcut o brânză dintr-un lapte din comerț, nu dădusem încă drumul la producție. Nu aveam lapte proaspăt în momentul acela și a cumpărat Daniel un lapte și am făcut cu pastilele acelea, mămicile cred că știu, o brânză. Am ajuns cu el la spital, plin de bube și deja cu edem, în pijamale, cu Bianca, eram doar eu cu cei 2 copii acasă, în UPU, și am descoperit că Darius are alergie la proteina laptelui de vacă și vă spun cinstit că în momentul acela am crezut că m-a lovit trenul. Habar n-aveam ce înseamnă alergie la proteina laptelui de vacă, deci asta se întâmpla acum 14 ani aproape, 13 ani și jumătate. Și să știți că problema alergiilor este o problemă reală, nu e o glumă sau o fiță, așa cum spuneau la grădință, că doamna Donici vrea să-i dăm lui Darius numai ce aduce ea de acasă, că e fițoasă și trebuie copilul să mănânce nu știu ce. România e departe din punctul ăsta de vedere. Nu vă doresc și nu doresc la nimeni să aibă vreun copil cu vreo alergie în sistemul de stat românesc. Noi am avut norocul că am putut să-i ducem în privat, dar și acolo a fost destul de dificil să gestionăm situația asta. Și da, pot să vorbesc despre asta și să vă spun că alimentația care este puternic industrializată, lipsită de nutrienți, schimbată aproape radical, ne duce în momentul în care organismul nu o mai recunoaște și începe să dezvolte acești anticorpi, că astea, în termeni simpli, astea sunt alergiile. Și da, se fac tot felul de lucruri pentru cei interesați, dar sper să nu fiți mulți sau să fiți puțini sau deloc. Știm și tratamentul, iarăși suntem norocoși că am putut să-l ducem pe Darius la un medic în Germania, pentru că încă la noi avem experiență, dar prea puțină raportată la America și alte state care consumă alimente industriale de foarte mulți ani. Și acolo i-am făcut o analiză la microbiom și nu știu dacă știți, dar vorbim despre al doilea creier, care este conectat direct, da, cu creierul și care este foarte important, ce fel de bacterii avem acolo, ce fel de enzime. Și explicația doctorului la întrebarea mea obsesivă, bineînțeles, dar copilul ăsta de ce are alergie, noi nu avem așa ceva, a fost pentru că intervenim foarte mult asupra alimentelor. Și corpul este atât de deștept încât se adaptează. Astea sunt cuvintele doctorului, dar dezvoltă în spate niște anticorpi, și anume aceste alergii, că nu poate să fie una bună fără niciuna rea la pachet. Și atunci semnalul de alarmă este că se pot dezvolta la orice vârstă, din păcate,
și nu știi niciodată ce te-a lovit și atunci o să vă vorbesc despre, nu știu dacă l-are Daniel aici în prezentare, dar o să vă vorbesc despre un proiect de suflet la care am visat ani de zile și anume să mergem și am făcut-o voit, nu ne-am dus la adulți și o să vă rog să mă iertați în seara asta, că o să vă spun foarte cinstit. Ne-am gândit unde mergem să facem educație și mergem la adulți? Nu prea. Dar de ce nu mergem la ei? Păi pentru că ego, pentru că știu eu mai bine, că poate vine ea să mă învețe pe mine cum să mănânc și atunci unde ne ducem? Ne ducem la copii. Și îi am aici pe colegii mei, o am pe Lidia, care e în spate acolo și vreau să ridici mâna și vreau să o aplaudați, dar vă spun imediat de ce. Și vreau să transfer aplauzele astea și pentru colegii mei, pentru Laura și colegii care fac parte din campania din școli în care mergem de 2 ani de zile și învățăm pe copii să citească etichetele și să recicleze. Și nu învățăm doar despre artesana. Se duc copiii acasă și ne întâlnim cu părinții la diverse evenimente și vin la noi și ne spun: voi sunteți ăia, din cauza voastră stau câte o oră în supermarket și nu mă lasă copilul să bag în coș până nu mă uit pe etichetă. Și noi spunem: yes, despre asta era vorba, adică despre asta este ceea ce noi ne dorim să facem. Ceea ce vă recomand și vouă, adulților, fără nicio, să vă spun, fără nicio legătură cu artesana, pe orice fel de etichetă, citiți etichetele și știți ce le spunem copiilor în termenii cei mai mici, cei mai simpli? Dacă nu recunoașteți ingredientele, dacă trebuie să le googăliți, nu cumpărați. Atât de simplu e. Lista ingredientelor trebuie să fie scurtă, simplă și să recunoaștem ingredientele. Așa citim o etichetă. Și pentru că ne-am asumat rolul acesta de educație, sunt foarte mândră de ce se întâmplă în școli. Am ajuns la mii de copii, 4.000. Acum, până la sfârșitul anului, îmi face semn Lidia și îmi spune: la 10.000, o să ajungem la 10.000, da. O să ajungem la 10.000 și ne-am propus să ieșim din București și să mergem și în alte comunități și ne dorim să nu fim un simplu brand de lactate, ne dorim să fim brandul acela de lactate care a mai făcut și altceva în afară de produs. Și spun de fiecare dată că le spun colegilor, că v-am spus, suntem într-o legătură foarte strânsă și deschisă, că în momentul în care românii vor descoperi ce punem noi acolo în borcan, o să înțelegem și noi ce e succesul cu adevărat și cred foarte mult în asta. O să anticipez așa un pic din întrebările voastre și o să vă spun că nu știu ce ne mână în toată chestia asta, dar mesajele pe care le primim de la voi, faptul că ne spuneți că suntem prima alegere, că ne mulțumiți că existăm, sunt mesajele de care mă aleg în fiecare seară și le citesc și recitesc în seriile alea nasoale, urâte, când îmi vine să-mi iau bocceluța și să plec. Și da, e minunat. Să ne lăudăm cu premii, da, am primit premii internaționale. Să știți că artesana, cu oamenii ăștia simpli de la Tecuci, în cele 2 fabrici și cu oamenii ceilalți minunați din București și din țară, a fost aleasă din 4.000 de companii la nivel internațional și a fost premiată anul trecut. În 2023, acum 2 ani, a fost premiată în America pentru inovație și a fost o recunoaștere atât de frumoasă cu care ne mândrim și e unul din premiile despre care povestim, pentru că ar trebui să fie și o mândrie națională, pentru că din 4.000 de companii am fost doar 80 și vă spunem cinstit că așteptam cu sufletul la gură în gală. Pe de o parte credeam că vom intra pe scenă, pe partea cealaltă
se părea un vis mult prea frumos, adică să spună ăla Artesana România. Și a spus la un moment dat Artesana România și am urcat pe scenă și ne-am dat seama că, de fapt, atunci am realizat că Artesana trebuie să fie mai mult decât un brand național de lactate. Va fi, și sper să ne întâlnim peste ani și sper să ne ajutați cumpărând produsele românești, să fim un brand internațional de lactate. Să știți că și noi românii, așa blamați în țara asta, așa cum este ea, sunt niște oameni care pot face o schimbare și care chiar fac lucruri ca la carte și care chiar merită să fie aplaudați. Fabrica are într-adevăr cele mai înalte standarde de calitate, igiena este cea mai importantă. Eu sunt bolnavă după curățenie, am niște chestii că și prin sală mă uit prin toate colțurile, e defect profesional, da, îți dai seama, e un pic... Da, și așa cum vă spunea Daniel, fabrica se vizitează pentru că ne-am dat seama că nu putem concura cu bugetele de marketing pe care le au mai mari jucători din industrie. Și atunci am spus că noi vom face un alt tip de marketing și vom deschide fabrica și oricare dintre voi, fără să ne anunțați că noi nu trebuie să vopsim gardul, l-avem tot timpul vopsit, puteți să veniți și să vedeți cum lucrăm. Și acolo o să înțelegeți mai bine de ce prețul produselor, ce face Artesana de fapt, cum lucrează oamenii, cum arată ei, cum sunt echipați ca niște cosmonauți și cum curățenia și igiena este parte importantă din ceea ce înseamnă un produs de calitate. Pe lângă laptele, care trebuie să fie de foarte bună calitate, în cazul nostru, neintervenind asupra lui, este foarte important ca el să respecte foarte, foarte multe standarde. Și mă opresc aici. Mi s-a făcut semn să mă opresc, mi s-a tăiat microfonul, m-am oprit. Păi nu, că asta e. E simplu, artesana vine din cuvântul spaniol artesan, care înseamnă artizan, de la rețetele ale artizanale, fabricile, adică fabrici, că erau niște ateliere și sunt în continuare în sudul Franței, în nordul Spaniei, unde se fac brânzeturi după rețete arhaice, manufactură, și asta am vrut să transmitem, că facem produsul ăla artizanal într-o fabrică cu tehnologii moderne, controlat la sânge, dar ADN-ul este de acolo. Deci asta e simplu. Hai să-ți răspund la întrebare cu o mică povestioară. Mi-aduc aminte că am fost... La primele întâlniri de business, țin minte și acum, nu o să dau nume, dar am intrat pe ușă și mi-a zis bună ziua, bine ați venit. Bun, și doamna Donici când vine? Păi eu sunt doamna Donici, cu mine ați vorbit la telefon, pe vremea aia aveam 26 de ani și vis-a-vis de cum e să fii femeie,
Eram mult prea tânără să pot să am un business și să am un cuvânt de spus, iar lucrul ăsta m-a ambiționat extrem de tare și tot timpul mi-am dorit să ajung pe la 40 de ani, să arăt și eu ca o femeie de 40 de ani și să nu mă mai ia toată lumea unde e doamna Donici, că eu sunt prea neinteresantă să am un cuvânt de spus. Și după ce am făcut 40 de ani pe cuvânt, că vreau să mă întorc la 26, acum, lăsând gluma la o parte, mi se pare și o să spun și nu vreau să-i supăr pe băieți, dar cred că femeia nu, măi, are ceva în plus, chiar dacă nu e mamă încă sau nu va fi niciodată, pentru că asta e o alegere foarte personală, are simțul ăla, un alt simț. Și cred că face echipă foarte bună cu un bărbat. Dacă ar fi să spun ce cred eu cred că cea mai bună combinație într-un business, nu neapărat să fie soție, dar e o femeie și un bărbat. Mi se pare că fiecare are rolul lui acolo. Da? Le mai schimbăm, clar, și noi le-am schimbat pe parcurs la modul în care trebuie să te comporți într-un anume fel. Câteodată Daniel trebuie să fie mai drăguț când eu o iau razna de tot și clar se întâmplă câteodată, nu tot timpul, adică nu vă faceți o impresie foarte rară, adică nu vă faceți o impresie proastă despre mine. Dar, da, cred în chestia asta cu femeia. Știe altfel cumva, și să pună problema, poate și să stingă niște incendii. Are ea așa un flair pe care... Și da, recomand bărbaților într-o companie să aibă o femeie bună de mers cu ea la discuții și la negocieri și pe peste tot, da. Ia să vedem. Asta funcționează prea tare. Adică îl țin aici, așa cumva. Nu știu exact unde aș putea să-l... Bine? Bun. Bun, deci revin. Întrebarea mea are legătură cumva cu începuturile voastre. Nu mi-e foarte clar dacă am văzut corect sau nu într-o secvență din slide de la multinațională la propria afacere. Nu mi-e foarte clar, dar care au fost în journey-ul vostru de început ceva ce v-ați fi dorit să știți sau să aveți lângă voi ca să vă ajute să fie mai ușoară perioada respectivă. Știu că nu era atâta digitalizare și așa mai departe, mai ales în relația cu statul, etc. în perioada aia, dar ceva de genul ăsta ar fi... O să răspundem amândoi asta pentru că cu siguranță avem răspunsuri diferite și asta e partea frumoasă a lucrurilor. Eu mi-aș fi dorit să spun de fiecare dată că una din lecțiile importante a fost lecția vânzării și acum recomand, sunt în niște proiecte în care am niște tineri antreprenori pe care îi îndrum cumva, nu știu, cred că cineva ai spus de She's Next, e proiectul ING-ului. Cred că prima dată trebuie să te gândești la piață. Ne-am gândit, dar destul de puțin. Și apoi dacă stau acum să mă gândesc mai bine, cred că ar trebui totuși să fi avut și ceva noțiuni de industrie, că e al naibii de greu. Am desenat o fabrică, habar n-aveam ce desenăm acolo, a trebuit să refacem proiectul și apoi când ne-am apucat de făcut iaurt, să testezi niște luni de zile până când îți iese destul de dificil. Cred că asta ar fi ajutat un pic mai mult. Acum, clar că totul se învață, numai că noi am făcut la modul ăla foarte, foarte greu, pe care nu îl mai recomand astăzi. Adică n-ai de ce. N-am avut nici mentor, n-am avut nici coach, iarăși. E bine totuși când o iei razna pe câmpii să te duci la cineva și să vorbești cu el. Noi n-am avut asta. Nu știu dacă a fost bine sau rău. A fost bine pentru că a fost potrivit pentru profilul nostru. Ăsta de trebuie să fim învingători. Dar pot fi antreprenori la fel de buni
care nu au neapărat profilul ăsta sau tăria asta de... Na, spunea Daniel că am fost în insolvență. Am fost în insolvență, perioada insolvenței e grea, adică procentual sunt 1% companii care ies din insolvență. Să-ți stea executorul pe cap, să ai vizite în fabrică, să-ți execute casele părinților, adică nu e o poveste ușoară și cumva oamenii nu prea mai ies cu toate mințile, știi, cu toate țiglele pe casă, cum se... Bine, nici noi nu avem pretenții că astăzi chiar suntem, dar Măcar ne vă mai păstrăm prefaceți pe bine. o linie, da, în care păstrăm un echilibru. Eu să zic, uite că te contrazic, uite așa, na. Nu e adevărat că n-am avut mentor și n-am avut de la început și nu... Ba, am avut și de la început, că tocmai că am spus povestea oricui ne-am întâlnit și au venit mâini de ajutor de fiecare dată. Deci nu e adevărat. Și eu am funcționez după paradigma asta că antreprenorul e ăla care se aruncă de pe stâncă și își construiește parașuta până jos, sau se aruncă în apă, cum vrei tu. Sau așa, noi asta am făcut, da? Și mai e o chestie. Eu de fiecare dată când am simțit că îmi lipsește ceva, m-am dus la școală. Eu și acum sunt într-un curs din ăsta post, am fost și la MBA, nu mi-am luat diploma că nu aveam ce face cu ea, deci am avut așa o chestie. Bă, la ce dracu să mă strofoc eu să fac o lucrare de științifică? Ce fac cu ea? Mi-o pun în perete ca să ce? Așa că am făcut o fabrică nouă de 6 milioane de euro, am luat fonduri din toate părțile, dar am fost la școală ca să învăț să trec la următorul nivel. Deci asta, învățarea continuă, nu trebuie lăsată. Și da, trebuie mereu să întrebi pe unul, pe altul. Din noi toți, eu sunt ăla care pornesc de la premiza că nu știu nimic. Doamna e cu o mai mare încredere în sine, că e femeie, ca așa, dar e bine să fie și cineva care mai întreabă. Mulțumesc. Bună seara, Oana Haiduc, sunt designer de interior. Legat de ambalaje, am văzut că folosiți ambalaje din sticlă. Sunt reciclabile? Se pot duce la aparate sau trebuie date la... SGR nu acceptă niciun fel de aliment în afară de băuturi. Am înțeles. Și Tetra Pak, de ce nu folosiți? Tetra Pak Cele e din carton. plastic, nu e carton. Nu e carton pe E interior? carton pe afară. Doar pe afară? Pe dacă Am ai pune înțeles. lichid în carton, Deci, practic, Deci ați e o folosit folie ambalajele de- de sticlă ca să nu se schimbe gustul și... e Am cel mai înțeles. bun material. Și se reciclează la nesfârșit, e singurul material care permite treaba asta, integral, fără niciun... Trebuie doar să ajungă la clopote, la centrele de reciclare. Chiar dacă, să zicem că e contaminat, se poate spăla. Plasticul sau tetrapacul, adio. Ajunge Felicitări pentru alegere, pentru că îmi dau seama că dacă ați fi folosit ambalajele de plastic, ați fi făcut poate vânzări mai mari, dar ați dar ales că să mergeți pe un produs foarte bun, calitativ. Mai mult nu înseamnă mai bine. Felicitări. Mereu. Felicitări! Cineva? Bună seara, Alex Dicu, fațade, pereți cortină, poate pe viitor când deschideți o fabrică, am văzut că aveți ceva pereți cortină acolo. Caută-ne aici pe mail, că vrem să facem ceva la fațadă. Ok. Nu de asta am venit, mi-a luat-o înainte colega și tot așa am o problemă mare de tot cu reciclatul. În București, pe lângă pubelele de la bloc care sunt sticlă, gunoierii vin și le bagă pe toate la un loc, iar ca să mă duc la magazine, de obicei le găsesc forful. Știu că e unul în Oșan Titan, nu știu, poate pe viitor există o chestie, nu știu, vreun parteneriat unde să poți să duci. Am 2 copii și strâng la borcane zilnic. O altă problemă mai e, dar am aflat de la colege, cu produsele în magazine, nu le găsești peste tot. Am aflat că găsim pe Freshful și pe Sezamo absolut toată gama și o să aplic treaba asta. Și o treabă mai personală, pe viitor împreună cu soția,
vrem să facem un business de familie, o brutărie artizanală și care ar fi pașii pentru a intra în legătură, adică să avem, pe lângă brutăria artizanală, să avem produsele voastre pe raft. Tot acolo, nu? Ok, am înțeles. Mersi. Deci de când am ieșit prima dată în Oșan, eu răspund la toate mesajele astea cu reciclare și nu mai pot. Deci nu există un răspuns simplu. Am trimis mail-uri la toți. Când eram în vreo 5, am trimis un mail. Hai dracului să facem ceva, orice, un proiect pilot. Îți punem noi, am cumpărat un coșuleț, palet, ce vrei tu. Dă-mi un loc să vină oamenii să aducă sticle. Știi ce am primit? Nu se poate. Felicitări și atât. Am înțeles. Deci soluția nu, adică mă rog, noi sprijinim orice inițiativă, dar soluția nu e să vii către mine, tot ăia care pot face ceva. Și trebuie să fim mai mulți să cerem. Faza că asta cu SGR-ul, am fost la Paris, la Carrefour, ne-au dat un premiu de sustenabilitate cu sticla, cu bio, cu toate astea. Și acolo, în gala aia ce a fost, conferință, au lăudat sistemul din România. Că ei nu au chestii din asta de SGR, să te duci să iei garanție. Deci se întâmplă lucruri, adică, ok, noi vrem mai mult, dar hai să avem niște așteptări rezonabile și să facem noi câte ceva. Toate ambalajele reciclabile se pot recicla, dacă ajung unde trebuie. Și există centre, asta e soluția care o dau eu clienților. Îți dau un exemplu. Hala mea de producție se află lângă o fabrică de colectare SGR. Și m-am dus acolo cu sacoșa 50 de borcane 60. Da. Nu le primim și automat nu știi ce să... Centre de colectare, că acolo e un sistem care așa funcționează. Trebuie să primească ambalajele alea. Dar orice alt centru care primește sticlă sau carton sau orice, trebuie să primească. Insistă, nu știu. Salut, Răzvan de la Integra Facility. A spus că vă căutați investitori. Care este viitorul Artesana? Caută pe noi. Ok. Care e viitorul Artesana? Nu știu, peste un an, peste 2, 3. Păi o să citești în ziarul financiar. Părerea voastră. Ți-am zis, adică toți cu care discutăm văd potențialul pe care îl vedem și noi. Momentan, dar nu că momentan, faza e că n-am putut să mergem cu unii dintre ei mai departe, că nu vedem soluția asta de a vinde total prea curând sau vreodată. Suntem de acord să cedăm o parte. Acum avem 20% la un fond de investiții. Cei care ar veni ar cumpăra de la ei și de la noi ceva, dar puțin, adică tot minoritar ar fi. Ca să ne ajute să creștem mai mult, dar la fel de bine. Eu credeam că am fost destul de explicită când am spus că Artesana e al patrulea meu copil. Adică nu cred că mai există vreun dubiu, știi? Nu, din ce am povestit așa, da, nu suntem... Adică nici nu ne gândim să vindem 100%, credem că putem să facem mult mai mult și nu știu dacă vom putea vreodată, pentru că o avem pe Bianca care s-a sucit până acum vreo 2 luni, nu știa ce face și cum face și acum vrea America, vrea Harvard, vrea antreprenoriat, vrea marketing și atunci încep să ne crească și nouă opțiunile. Se întoarce Bianca și probabil, cine știe, o să spună vreau să vin în Artesana. Apoi o avem pe cea mică. Darius joacă fotbal și nu avem nicio bază în această privință în el. Dar o avem pe cea mică care și acum este la Tecuci, la bunica ei și merge în fiecare zi la fabrică să vadă ce se întâmplă acolo, ce fac oamenii, să bea cu ei un ceai, adică ține aproape. Noi nu suntem, dar ea în continuare și credem că una dintre ele, nu știm dacă cea mare sau poate cea mică sau poate amândouă, nu știm, cred că vor continua într-un fel povestea. Așa zi, da.
Și aici răspunsurile o să fie foarte... Eu nu, dar voi sprijini tot timpul tinerii antreprenori și voi ghida și voi învăța ce știu mai bine și ce am învățat din anii ăștia, dar nu mă mai gândesc la alt business, spre deosebire de Daniel, care... Deci sprijin tineri antreprenori, dar pe mai tânărul din mine nu. Da, nu, eu îmi doresc să fac și altceva, dar deocamdată am planuri mai mari aici, adică vreau să testez niște lucruri. Și da, cine știe, mai încolo, da. Unde? Unde? Am avut. Deci, în patru, chiar vrei să intrăm în subiectul ăsta? Deci, nu, fii atent. Am avut 4 luni o căsuță la Opera Comică cu recipient, cu, mă rog, lădițe din astea. Era deschisă non-stop, adică era, dacă nu veneai în timpul zilei când erau spectacole, puteai să vii noaptea la 2 noaptea, nu știu dacă a fost cineva, dar am lăsat opțiunea asta. Așa am comunicat-o. Puteai să lași la paznic și le ducea acolo. Deci în 4 luni de zile am adunat 2500 de sticle. Se par multe, puține? Cred că 800 le-am dus noi. Deci, mă rog, asta era înainte de SGR. Problema cu reutilizatul este că trebuie să ai cu totul alt proces decât la astea noi. Adică să te asiguri că sunt curate prima dată, că nu, ok, etichetele am dezvoltat cu furnizorul să se dezlipească ușor, ca să le refolosească ei în gospodărie. Și să zic că, dar nu tot timpul se dezlipesc perfect, adică mai rămân urme. Trebuie să le bagi într-o soluție, să te asiguri că scapi de lipiciul ăla. Apoi trebuie înăuntru să te asiguri că sunt cum trebuie, ca să nu dai în alte... Apoi trebuie să te asiguri că nu-i ciobită. Ca să faci asta cu oameni, am încercat. La început am făcut. Erau depășiți, pentru că se adunau... Am fost noi personal la clienți și am la borcani. Se adunau la fabrică Stevie și bineînțeles că nu erau curățate toate și deranj. Ca să faci procesul ăsta să fie eficient, adică să automatizezi, să ai o mașină care le spală în automat, le sterilizează, senzor să vadă dacă au imperfecțiuni, asta costă niște milioane de euro. Ca să o faci eficient, trebuie să o alimentezi. Ca să o alimentezi, trebuie să aduni. Ca să aduni, lumea trebuie să ducă. 50%, peste 50% se refolosesc sau se aruncă. Adică foarte puțini ajung la centrele astea. Adică, sunt bune de orice. Da. Da. Nu, întrebările sunt foarte bune, dar le-am pus și noi de la început și am încercat să facem ceva, dar nu e simplu deloc. Adică pare așa la mintea. Pentru că contaminează, da, că ele ajung pe un flux, că se sparg toate, da, se sparg acolo, dar ajung după aia să fie sortate ca să meargă la reciclat. Dacă aduni toate bacteriile de bere cu lapte, cu altceva, este o bombă ecologică acolo și nu și-o asumă nimeni. Asta e problema. Am și o întrebare în numele amândurora, mai serioasă. Ce sfaturi aveți pentru cupluri tinere, că văd că nu suntem singurii, da? Pentru un început de business împreună, cât să nu ajungem la un divorț? Asta e întrebarea mea. Ce întrebase Anita de fapt este cum v-ați împărțit voi responsabilitățile la început de business? Sau cum ne-ați sfătuit să o facem acum, știind experiența?
Da, foarte bună întrebare. Nu ești primul în care întreabă asta. Eu spun așa, cred că este foarte important să credeți împreună în ceea ce faceți, în proiectul vostru, să vă susțineți și în momentele alea cele mai grele să puneți relația dincolo de business. Cred că asta e cumva... Deci la un moment dat când vă vine să vă spargeți capetele, eu nu spun că s-a întâmplat asta de puține ori între noi, da, trebuie să reconfigurați un pic traseul și să vedem cine suntem noi, ce facem aici. Și mai e o chestiune importantă, dacă se menține relația asta, merge și business-ul. La un moment dat nouă ne-a spus că artesana va fi puternică atâta timp cât noi doi vom fi împreună. Și e un prieten bun de-al nostru, el chiar face costume și e destul de cunoscut, sunt cei de la Tudor Taylor și e unul din fondatori și știu că a spus lucrul ăsta acum multă vreme și asta recomand și eu mai departe. Dincolo de toate problemele de business, trebuie să fiți împreună și să aveți chestia asta în minte, că împreună puteți să treceți peste și apoi e minunat să fii doi, pentru că sunt momente când unul cade și vine celălalt și el trage, bă, haide, ce faci? Hai să mergem mai departe, că nu e... La noi așa s-a întâmplat. Adică a fost cumva, zici că ne-am programat, pica unul și îl ridica celălalt, dar puțin au fost momentele când eram picați amândoi. Apoi mai e chestiunea că încercați, luați-o cât mai devreme, să fiți cât mai tineri. Noi în momentul în care am pierdut apartamentul, casele părinților erau executate și nu știam ce soartă o să aibă. Bineînțeles, fabrica era executată și aveam o grămadă de datorii pe persoană fizică, prieteni, cunoștințe, oameni care au crezut în noi, nu în business neapărat, în noi ca oameni. Am zis ok, dacă ăsta e sfârșitul, cumva va trebui să găsim forța să o luăm de la capăt, că până la urmă va trebui să facem noi banii și nu banii cumva să ne facă pe noi. Cred că e o chestiune de mindset, știi? E un clișeu, de fapt, da? El pare a fi un clișeu. Dar să știi că e foarte important dacă acum văd și îmi vine să și râd câteodată, Daniel de asta spune că am foarte multă încredere în mine și da, chiar am și susțin asta. Citesc multe lucruri în cărți pe care le aplic deja și nu vreau să pară nici într-un fel, adică chiar țin la chestia asta și le spun și oamenilor să nu uităm de unde am plecat, să ne păstrăm smerenia, modestia, să ne vedem lungul nasului, dar chiar sunt, adică intuitiv fac niște lucruri pe care le citesc acum în niște cărți. Da? Dar e important să putem noi să controlăm mintea și să nu o lăsăm pe ea, că ai văzut câteodată o ia atât de tare razna, încât nu mai apuci să o mai controlezi, știi? Te duce într-o direcție foarte... Da. O pauză, recomandăm vacanțele, noi facem de mulți ani de zile, lăsăm copii, le mulțumim bunicilor să trăiască peste 100 de ani, lăsăm copii și avem vacanța noastră, adică e vacanța și mai facem o chestie foarte mișto pe care vă recomand. Noi cu nașii în fiecare an de ziua noastră, noi 4 plecăm în lume, într-un loc în fiecare an și acolo, mă rog, e un fel de dezmăț așa, dar suntem și noi cum trebuie. Și, da, retreat. Da. Și o să închei prin a spune că am sărbătorit-o pe Bianca, cea de 18 ani, vis-a-vis de cum îți construiești, că e important. Astea sunt părți din cum construiești dincolo de business relația. A făcut 18 ani și a spus, am plec în America, nu mai foarte conștiincioasă, nu știu ce s-a întâmplat cu ea, nu mai vreau să mai cheltui bani, nu fac ziua de... Cum să nu-ți faci ziua de 18 ani? Păi unde ai vrea? Păi dacă m-aș duce în club. În club merge mama. Zic, dar mă lași pe mine să aduc o masă de adulți? Zice, mama, eu n-am nicio problemă. Zic, păi nici n-ai avea ce. Adică voi sunteți în treaba voastră, noi în treaba noastră. Și au plecat copiii la 3 și noi la 4. Și a venit Bianca să așeza la noi pe canapea și zice, bă, ce ești la voi? Urcați pe canapele, pe zi, mă, unde ne distrăm, de asta am venit în club, ai vrei să stăm ca triști, ce vrei să... Și Bianca, așa foarte dezorientată, zice, cum mama, eu plec cu Uber acum din club și voi rămâneți în club? Da, fix așa. Și asta e mișto și față de copii, pentru că prietenii noștri au fost foarte surprinși când
aflat că Bianca a fost de acord ca noi să fim acolo. Și da, cred că asta e minunat vis-a-vis de construcție. Nu spun că e perfect, să nu se înțeleagă vreo perfecțiune din asta. Deci ne certăm ca la ușa cortului, avem chestii foarte contradictorii, e o provocare mare, cel puțin pentru mine, cu taică-su are o relație un pic mai specială, dar la noi ne dăm așa la joale una alteia, așa cum ne vine mai bine, dar la sfârșit ne iubim, la fel ca înainte de ceartă, ne iertăm repede și nu dormim supărați, adică o luăm de la capăt. Ceea ce vă recomand și vouă. La sfârșitul zilei să nu dormiți supărați. Da, eu sunt în mai multe comunități, da. Da, mă ajută, bineînțeles, dar acum depinde de tine ce faci cu network-ul ăla. Adică, da, eu zic că ajută.